Salut! Asta ar fi cel mai nou salut în timpul pandemiei și mi se pare o chestie drăguță. Nu mai trebuie să faci doar așa sau, mă rog, alte variante. Deci, salut! De fapt era așa deasupra capului. Da, așa era deasupra capului. Dar și așa mi se pare drăguță. Salut! Ce faceți? Vreau să vorbim despre un profit fabulos care mi se pare încă incredibil, aproape ireal. O să vă arăt imediat despre ce e vorba. N-am crezut că o să trăiesc așa ceva și într-un timp atât de scurt. Nu mă ocup de investiții pe bursă de foarte mult timp. Cred că mulți traderi ar fi geloși, aș putea spune, pe această mică reușită mea. Mi se pare foarte interesant ce se întâmplă cu acțiunile de la Illumina, această companie care face teste genetice de laborator, analize medicale și așa mai departe. Puteți să căutați, bineînțeles, detalii despre ea pe internet să vedeți exact ce se ocupă. Am mai dezbătut într-un episod această firmă. Este foarte, foarte interesantă. Am crezut că nu o să mai fie cazul să discut despre ea, dar este mai mult decât interesant. Acțiunile de la ultimul meu clip au crescut din nou și atunci mi se părea fabulos. Acum e și mai fabulos. Este ceva incredibil. O să vă arăt imediat ce se întâmplă cu acțiunile mele. Ia să vedem. Deci avem la eToro, pentru că eToro este aplicația pe care o folosesc eu. Vă recomand această aplicație, este foarte simplă, au un comision foarte mic de extragere a profitului, adică atunci când vreți să vă retrageți din profit este doar $5 retragerea, iar pentru orice valoare, deci dacă extrageți, vă scoateți bani din aplicație, o valoare de $100 este $5 comision, dacă vă retrageți $2000 e tot $5 comision, deci e ok, nu faceți retrageri mici și dese, că nu e cheia marilor succese, cum este și vorba, faceți retrageri rare și în valori mai mari. Plus că, ca să tot închei capitolul ăsta de informare despre eToro, este $200 depunerea minimă ca să puteți să tranzacționați acțiuni. Ok, haideți să mergem la Illumina să vedem ce se întâmplă. Iată, deci am investiție de 25.650 și acum a crescut la 37.585. Deci un profit de aproape $12.000. Incredibil! Deci mi se pare fantastic. Fantastic. Ultima oară când am discutat, nu mai știu, episodul 3-4, erau $7.000. Deci acum, nu mai mult de 2 săptămâni, acum a crescut cu încă 5.000. Deci în 2 săptămâni 5.000. Nu știu unde poți să ai profiturile astea atât de rapid, în ce alt domeniu. Mi se pare incredibil. Am căutat pe internet informații despre firmă, ce se întâmplă, nici traderii din SUA nu-și explică. E un volum foarte mare de acțiuni tranzacționat în această perioadă, deci are o susținere în piață. Asta înseamnă atunci când există un volum mare de acțiuni tranzacționate care susținere. Și atunci acțiunile cresc, ceea ce este fantastic pentru cei care au prins acțiunile această companie. Nu că ar fugi undeva acțiunile, dar dacă le-au prins acum 2-3 luni, au un profit fantastic. Deci iată că se pot face bani frumoși pe bursă. Trebuie, cred că și un dram, ca să zic mai corect, un gram de noroc. În treaba asta nu știe nimeni cum vor evolua lucrurile la niciuna din companii. Poți să presupui pe baza anumitor informații că da, uite acolo poate să apară un coeficient de creștere sau știu că or să fie investiți niște bani în compania X sau un startup cu tare care a primit o investiție de $100 de milioane, dau un exemplu, și au angajat încă 50-100 de oameni și clar sunt așteptări mari să crească ca și valoare. Sau doar ce intră pe bursă și atunci ai așteptări să crească valoarea.
Dar aceste cazuri în care sunt deja listați, deci nu e o noutate și totuși cresc spectaculos, se întâmplă foarte rar. Se întâmplă foarte rar, dar cu o informație bună, cu un cer de prieteni care sunt foarte informați în domeniu și care lucrează și ei, ca să spun așa, cu acest tip de business impropriu spus că nu ai o firmă pentru tranzacționat acțiuni, dar acest tip de venituri poate fi ușor, atenție cu ușor, realizat atunci când ești bine informat. Cum am spus și în episodul trecut, care o să vi se recomandă la sfârșitul acestui clip, informația te poate face bogat. Educația te poate face bogat. Informația și educația bună, de calitate, nu doar o informație generalistă în care afli foarte multe lucruri din multe domenii, dar care împreună nu creează un tot unitar, un bagaj care să aducă ție un plus valoare. Deci atenție ce citiți, ce cărămizi adăugați la educația voastră financiară. Și vreau să mai fac o mică paranteză, pentru că nu vreau să mai lungesc. Ultimul clip a avut 25 de minute, nu mai vreau să ajung acolo, e destul de lung. Îmi și place să vorbesc și să explic și atunci cred că mă mai pierd în discuție. Este despre treaba asta cu investițiile, nu trebuie tratată ca și cum am cumpăra un kil de căpșuni de la magazin. A văzut un amic clipul meu cu 7.000, deci câștigul de 7.000 de la Illumina și zice, uite, hai că investești și îți dau și $1.000, hai să mai investim, să mai scoatem niște bani. Atenție mare, să nu confundăm acțiunile cu piața, cu magazinul, cu supermarketul, cu a cumpăra un tricou sau mai știu eu ce. Nu are nicio treabă una cu alta, e o diferență foarte mare între ele. Să nu credeți că chiar așa poți să te duci, iau și eu 500 de euro, hai să-i bag și eu azi într-o acțiune, două și poate într-o săptămână, 2-3, mai scot și eu încă 300. Nu e chiar așa. Ce vă arăt eu, într-adevăr, există acest profit, dar există o anumită valoare, deci investiția este de $25.000, cu $1.000, probabil că n-ar mai fost atât de fericit să-i spun că a fost un câștig doar deci la 1.000, undeva la 500 de euro, poate n-ar fost tot atât de încântat într-o lună jumate, nu știu ce să zic, dar vreau să aveți în vedere că este mult mai riscant piața de acțiuni. Trebuie să aveți mare grijă. Se lucrează cu bani reali, nu vă jucați cu treaba asta. Deci nu mizați pe faptul că dacă aveți un prieten, o cunoștință care a scos bani din această aplicație sau dintr-o altă aplicație, nu contează, cu piață de acțiuni, înseamnă că o să scoate și voi. Sau dacă el a investit niște bani, o să-i dați lui niște bani, el o să-i bage și pe ai voștri și o să aibă același profit. Ok, este acest profit care l-am acum pe această perioadă de aproximativ 40 de zile. Dar asta nu înseamnă că dacă o să cumpere acum, azi, acțiuni la Illumina, în următoarele 30 de zile o să aibă aceeași creștere. Poate să crească cu doar 2-3%. Deja a avut o creștere foarte mare. Nu-ți garantează nimeni că o să mai crească cu încă pe atât. Și așa a crescut enorm și mă aștept ca în orice moment să scadă. Deci e posibil ca mica investiție a prietenului de $1.000 să meargă în pierdere în următoarea perioadă de 30-40 de zile. Deci nu confundați lucrurile, nu confundați cumpărăturile, nu sunt chiar tocmai niște cumpărături, e vorba de o investiție. Da? Deci o investiție financiară cu riscurile aferente. Ok. Haideți că nu vă mai rețin, asta am vrut să vă arăt, mi se pare fantastic, încă o dată zic, acest profit de $12.000 în 40 de zile aproximativ. Este incredibil. Mă bucur pentru ei că au crescut atât de mult.
Sigur se bucură și alții care au acțiuni acum la Illumina și sper că în continuare să găsim și alte societăți care merg la fel de bine. Haideți să vă arăt și portofoliul în totalitate. Deci la aur avem o creștere, deci am investit în aur cred că acum 2 săptămâni, aveam un profit de $570. Google cu Alphabet, iată avem și acolo un 2400, undeva la 18%, interesant. Visa, $3000, piața să știți că a început să-și revină foarte, foarte bine. E incredibil ce se întâmplă acolo în America cu Trump care dă tot felul de informații, șoc. Se pare că ceva funcționează sau, nu știu, sper să nu fie o creștere falsă. Deci o mică bulă de revenire, ca după aia să cadă iar foarte rău. Sper să nu se întâmple treaba asta. Electronic Arts-ul 1200 profit. Netflix-ul în sfârșit a crescut pentru că până acum vreo tot așa 2 săptămâni eram pe 0, chiar cred că câțiva dolari pe minus, acum sunt $669-$670 profit. Nvidia 2400 a crescut foarte bine. Twitter-ul și-a mai revenit un pic, aveam aici o pierdere de aproape $2000. Acum văd că a scăzut la 780. Ne se pare că o să-mi recuperez banii. Illumina noastră care, după cum vedeți, se menține 12.000. Mă uit și nu vine să cred. Și cele două monede electronice care încă nu și-au revenit, dar cum am spus și în alt episod, mă aștept că aceste monede să-și revină undeva spre sfârșitul anului acesta, anului 2020. Cam asta e, vă mulțumesc. Ne vedem la următorul episod. Nu uitați să vă abonați aici jos în stânga mea și în dreapta voastră, în click, și să ne vedem cu bine la următorul episod. Baftă!